Ion Cojocaru, greva Academiei Ștefan cel Mare, Ministerul Apărării Republicii Moldova. Vreau să vă prezint modestul meu comunicat, care se numește Asigurarea calității studiilor doctorale prin cercetare științifică. Știm bine cu toții că cercetarea științifică este o componentă indispensabilă a studiilor de doctorat și noi, care, cei care organizăm cercetarea științifică în cadrul unei școli doctorale, vreau să vă spun că nu este atât de ușor să faci acest lucru. Sunt anumite particularități. Avem conducător doctorat, care cu o autoritate mai mare, care cu o autoritate mai mică, care cu o experiență mai mare, care cu o experiență mai mică. Și respectiv sunt, haideți să spunem așa, sunt probleme cu care ne ciocnim zi de zi atunci când tindem să venim cu noi standarde de calitate, să implementăm noi mecanisme de calitate. Însă ceea ce numim noi știință deschisă, consider eu că este, va da un plus de valoare, și lucrul ăsta se prezumă, studiilor doctorale desfășurate în cadrul școlilor doctorale. De fapt, cercetarea științifică realizată în cadrul studiilor doctorale, eu consider că este pilonul de bază care stă la fundamentul dezvoltării sau evoluării continue, da? Dezvoltării sustenabile a cercetării științifice în Republica Moldova. Deci noi, prin aceste mecanisme, da, trebuie să antrenăm pe tinerii cercetători și să valorificăm continuu acele talente pe care noi cu siguranță le avem la noi în țară. Și nu pot spun că, uite, sunt domenii care deja au fost cercetate și care deja nu trebuie să mai fie cercetate. Fiindcă asta este o idee utopică. Deci orice domeniu care a fost cercetat, noi trebuie să-l promovăm de a fi cercetat și în continuare. Cum altfel vom face acest lucru dacă cercetătorul nu o să aibă posibilitate de a face cunoștință cu ceea ce s-a făcut, ceea ce se face și poate ceea ce vor face pe viitor alți cercetători care se află la început de cale. Cu permisiunea dumneavoastră, n-am să vă prezint întregul discurs, nu am să prezint partea descriptivă, ci am să mă refer la acele concluzii pe care le găsesc pertinente în contextul subiectului pe care l-am valorificat în cadrul acestui comunicat. Deci, în primul și în primul rând, una dintre concluziile de bază la care am ajuns eu este următoarea. Deci, promovarea științei deschise în cadrul școlilor doctorale trebuie să fie făcută în cadrul politicilor, strategiilor și practicilor instituționale care stau la baza dezvoltării școlii doctorale. Și aici nu neapărat țin să menționez că trebuie să facem noi regulamente, să elaborăm noi metodologii și așa mai departe. Fiindcă noi ne ciocnim zi de zi cu această problemă, noi avem multe regulamente, avem multe metodologii și deodată noi ne încurcăm într-însă. Nu știm căreia să-i dăm prioritate. Eu aș prefera soluția adaptării noilor standardelor științei deschise. Deci, că aceste standarde să fie adaptate deja la regulamentele și metodologiile existente. Mai mult decât atât, chiar aș propune ca criteriile de apreciere sau aprecierea gradului de implementare a științei deschise în cadrul unei școli doctorale să fie un criteriu separat de evaluare. De ce nu? Fiindcă acest criteriu, pe de o parte, asigură internaționalizarea programului de doctorat, iar pe de altă parte dă o certitudine așa aproximă de calitate a ceea ce se face în cadrul școlilor doctorale. O altă concluzie ar fi următoarea: crearea și dezvoltarea sustenabilă în cadrul școlilor doctorale a unor condiții prienice pentru ca știința deschisă să devină un standard de producere și distribuire a rezultatelor științifice. Pe această cale, din propria experiență, vreau să vă spun că în cadrul școlii doctorale, a cărei director sunt eu, avem două reviste științifice,
La una sunt redactor șef, la alta sunt redactor șef adjunct. Și aici, bine, noi ne-am străduit ca ambele reviste să aibă BDI, da? Să aibă acces la baze de date internaționale. Însă aici, eu personal, din propria experiență, m-am ciocnit cu o problemă. Întrebarea, și vreau să fac așa o mică retorică, cum se dezvoltă în prezent o revistă nouă științifică? Deci, sau cum se dezvoltă o revistă care nu este acreditată? Vă spun că sunt o sumindenie de probleme. În primul și în primul rând, lumea este absolut demotivată de a scrie un articol într-o revistă care nu este acreditată. Însă, noi insistăm și ne lăudăm că Republica Moldova este un stat membru, candidat și așa mai departe. Însă, o democrație autentică se ține pe competitivitate. Atunci când nu există concurență loială, atunci când nu există competitivitate, noi nu putem spune de dezvoltare. Deci, dacă noi ne asigurăm competitivitatea, deci, noi nu să ajungem la evoluție, dar să ajungem la involuție. Respectiv, eu nu sunt adeptul centrelor universitare unice, nu sunt adeptul revistelor științifice unice, ci sunt adeptul a ideii că acolo unde se vede că se face ceva, cumva să valorificăm, cumva să creăm posibilitate că în afară de o revistă, două care sunt în domenii, fiindcă la noi domenii sunt diferite. Eu, de exemplu, nu cunosc ce reviste sunt în domeniul medicinii. Cunosc pe alea care sunt în domeniul dreptului. Și aici vă ofer un exemplu. Conform metodologiei, deci pentru acordarea titlului de doctor în drept, este obligatoriu ca doctorandul să aibă cel puțin 3 articole științifice publicate în reviste acreditate, 2 măcar să fie diferite, și 2 participări la conferință, una națională și una și alta internațională. E bine, eu această prevedere o văd ca un standard minim de calitate. Însă alții o văd ca ceva absolut obligatoriu. Adică toate articolele care le prezintă doctorandul în fața comisiei sau listă publicațiilor, trebuie să includă articole publicate doar în reviste acreditate. Însă aici iarăși noi facem o discriminare și noi singuri pe noi ne discriminăm. Și vă spun de ce. De exemplu, în România, este suficient ca revista să aibă acces la bază de date internaționale. Prin asta se asigură, este o metodă de asigurare a deschiderii, da? Adică este o primiză, da? Dezvoltare a științei deschise. Și respectiv, doctorandul, lui este mai ușor să publice acolo, sau dacă el publică în România, da, un articol, și acea revistă nu este acreditată, însă are 3 BDI-uri, de exemplu, însă dacă publică în Republica Moldova un articol la o revistă, care are un BDI sau 2 BDI-uri, înseamnă că acel articol nu este valorificat de către experți și respectiv nici revista nu are posibilitate de a se dezvolta. Iată de ce eu consider că pentru școlile doctorale, mai ales pentru școlile doctorale, care au reviste științifice, să fac o excepție sub aspectul ăsta. Adică ca să fie apreciate, inclusiv luate în considerațiune și acele publicații ce sunt, sau acele articole ce sunt publicate în reviste care sunt în proces de acreditare și care au acces la baze de date internaționale. Iată, în acest context, noi să putem să dezvoltăm noile începuturi, fiindcă noi singuri, pentru noi, ne creăm lanțuri ca să nu ne dezvoltăm. Iată, eu m-am ciocnit cu această problemă în calitate de redactor șef al revistei Legea și Viață, revistă care a apărut, prima revistă în domeniul științelor juridice, care a apărut în anul 1991. Așa s-a întâmplat că mult regretatul Leon Terseni, care a fost redactor șef al acestei reviste, atunci când era în viață, el a decedat la începutul acestui an, deja neavând timp, neavând chiar puteri să ocupe de dezvoltarea acestei reviste, m-au mandatat pe mine să fac eu acest lucru. E bine, asta este o problemă foarte și foarte mare. Deci, erau 2 soluții. Ori abandonăm ideea, ori cumva mergem mai departe. E bine, noi am mers pe ideea să nu abandonăm revista
Și până la urmă am reușit, da, să avem acces la bază date internaționale, însă oricum lumea e demotivat. De ce? Fiindcă revisa nu este clasificat. Și respectiv o propunere, asta este așa o mică sugestie, deci eu nu vin ca, nu critic standardele existente acum, care după mine sunt niște standarde destul de bune, însă consider că aceste standarde ar trebui, ar urma să fie dezvoltate, inclusiv și sub acest aspect. Adică poate fi găsit o soluție de mijloc, astfel încât să fie luat în considerație și aceste reviste. Bineînțeles că nu mă refer la revistele sau la acele materiale ale unor conferințe științifice care au un caracter de pseudoștiință și cred că dumneavoastră știți la ce mă refer. O altă concluzie ar fi, la care am ajuns în urma studierii posibilității dezvoltării calității școlii doctorale prin prisma științei deschise, ar fi promovarea practicilor de premiere, recunoaștere și stimularea academică a studenților doctoranți pentru diseminarea cercetătorilor științifici realizate. În acest sens, propunem că recomandările de atribuire a calificativilor tezilor de doctorat, deci se ia în considerație și nu doar, hai să spunem așa, numărul publicațiilor, nu doar revista propriu-zis în care doctorandul și-a publicat studiul, dar să fie luat în considerație și aspectele calitative. De exemplu, numărul de citări, de ce nu? Numărul de descărcări, vizualizări și așa mai departe. Adică noi în baza, haideți să spunem, principiului viu, da, care stă la baza dezvoltării, noi putem să identificăm alternativ și alte criterii de evaluare a tezilor de doctorat, pe lângă cele care există. Și anume, aceste criterii se țină și de calitate, fiindcă de multe ori expertul se uită la număr, însă nu se uită la calitate. Și prin aceasta, deși noi poate un pic o să îngreunăm munca expertului, însă o să dăm un plus de calitate a acelor cercetări ce sunt realizate de către doctoranzi în cadrul tezilor de doctorat. Publicarea continuă a rezultatelor științifice obținute de către doctoranzi matriculați la locuri bugetare cu susținere financiară din partea statului pe parcursul tuturor anilor de studii. Deci, eu predau drept penal, adică am început să-l predau, nu sunt poate atât de experimentat în domeniul ăsta, însă am deja 2 ani de zile când predau dreptul european sau dreptul comunitar. Și normal, ca să predai această disciplină, trebuie să cunoști tratatele Uniunii Europene. E bine, se pune un accent deosebit în cadrul tratatelor, în cadrul directivelor Parlamentului European, cercetare, inovare. Mai ales pune un accent deosebit pe banul care este cheltuit în contextul efectuării unor cercetări. Și apropo, lucrul ăsta este foarte și foarte serios. Deci, nu știu măsura în care la noi există un mecanism pentru cei care fac doctorat la buget de a răspunde pentru faptul că n-au elaborat teza de doctorat. E bine, în cazul tezilor de doctor habilitat, există acolo un mecanism. Însă, prin aceasta, consider eu că noi, pe de o parte, o să justificăm banul public, ce a fost cheltuit banul public, fiindcă fără asta noi nu avem ce căuta în Uniunea Europeană. Iar, pe de altă parte, noi o să disciplinăm pe doctoranți, inclusiv și sub aspectul elaborării unor cercetări calitative. De ce nu doctorandul ar trebui să publice chiar și acele rapoarte, fragmente ale tezilor de doctorat? Deci, ei elaborează teze de doctorat pe banii noștri. Respectiv, noi suntem în drept ca să vedem care este calitatea acelor cercetări pe care le elaborează respectivii doctoranți. Mai ales că acești bani sunt alocați în urma unui concurs. Respectiv, comisia de concurs dă undă verde a unor subiecte care comportă actualitate pentru Republica Moldova în anumite domenii ale științei. Respectiv, asta tot prin această metodă, care tot este o metodă de deschidere,
noi putem să monitorizăm modul în care sunt cheltuiți banii și, modul, și măsura în care se justifică, da, investiția făcută în cadrul acestor proiecte doctorale. Și o altă problemă la care aș dori să mă refer, sensibilizarea studenților doctoranți cu privire la proprietatea intelectuală și transferul de cunoștință. În acest sens, se solicită dezvoltarea perpetuă a competenților de bază prin acțiuni de formare corespunzătoare a personalului școlii doctorale, care gestionează informațiile ce constituie proprietate intelectuală. Eu nu cred că asta trebuie să constituie o barieră în prezent. Mulți spun că, păi, dar eu nu public deschis, mă tem că o să-mi fure ideea. Eu odată am făcut o critică, dar nu vreau să spun în adresa cui, în adresa unui profesor universitar de valoare. E bine, în urma acelei critici, el mi-a ridicat mie valoare, fiindcă a făcut două studii ca să mă critici pe mine. Eu nu m-am supărat deloc, apropo, eu invers, m-am bucurat foarte mult. Da, mi-a făcut vizibilitate. Și respectiv, noi trebuie să informăm pe doctoranți, trebuie să informăm pe tinerii cercetători că există mecanisme suficiente, mai mult decât atât. Ieri chiar l-am ascultat pe domnul vicedirector al Agenției de Proprietate Intelectuală, care a menționat, eu de exemplu n-am știut de acest lucru, că a fost adoptată o nouă lege. Chiar ieri am aflat contextual prin ce se deosebește noua lege de veche lege. Noua lege, într-un fel, corespunde mai mult acelor standarde ce există la nivelul Uniunii Europene. Și respectiv, consider că sunt mecanisme suficiente care îl protejează, da, pe doctorand împotriva acelor persoane care se ocupă cu plagiaturi și cu alte lucruri care sunt ilegale, prin care se atentează la dreptul de autor și la drepturile conexe. Astea sunt concluziile care vi le-am prezentat. Dacă sunt întrebări... Da, vă mulțumim! Reglementul de evaluare a tezelor de doctorat sunt expuse cerințele minime și acest reglement fiind elaborat de Ministerul Educației și Cercetării, într-o măsură foarte mică sau poate deloc, n-a ținut cont de recomandările și sugestiile care au provenit de la ANACEP. Și este regretabil acest lucru, pentru că bănuiesc și de la universități, de la școli doctorale. Deși au fost solicitate aceste intervenții pentru a îmbunătăți acest standarde de evaluare, dar totuși nu s-a ținut cont sau practic foarte puțin. Sperăm că în viitor se va pune în discuții și va fi elaborat un alt regulament de evaluare a tezelor, dar iată acele criterii minime de asigurare a calității a tezelor, eu bănuiesc că ele acolo undeva se regăsesc în ceea ce ține de publicarea în anumite reviste pentru a disemina rezultatele, pentru a fi cunoscute și a fi apreciate la justa valoare, prin evaluarea care se face înainte de publicare într-o revistă. Într-adevăr, revistele de la noi au trecut un anumit parcurs și ele de evaluare, de selecție, unele au trecut dintr-o categorie în alta, deci asta nu exclude ca revista să apară din nou în acest clasament. Ceea ce a menționat și ieri domnul Sicăreanu în privința revistei Intellectus, care tot pe o anumită perioadă a dispărut, da, a fost suspendată, dar iată acum iarăși este evaluat, este în acest clasament. Ați menționat și de revistele din România. Într-adevăr, nu este practica de a face clasamente pentru reviste științifice, doar pentru revistele din domeniul socio-uman. Cele din științele exacte, fundamentale, ele nu se supun procesului de evaluare și categorisire.
pentru că este suficient ca revista să apară într-o bază de date internațională recunoscută. Și este vorba anume de două baze de date, DevOpsign și Scopus. Deci nu se, în cazul de față, nu se face referire la alte baze de date, spre deosebire de Republica Moldova. Când se face evaluarea revistelor, noi avem o listă de 70 de baze de date unde revista poate să fie indexată. Deci, depunând dosarul pentru evaluarea revistei, este suficient să respectăm și noi aceste condiții minime ca revista să apară în una sau câteva din aceste baze de date. Pentru că, ca și reviste prădătoare și pseudo-științifice, tot așa sunt și baze de date pseudo-științifice. Și mulți cad în această capcană și indexează revistele în astfel de baze de date. Ceea ce trebuie să fim atenți inclusiv la acest moment. Însă chiar astăzi am făcut o dare de seamă pentru activitatea științifică pentru o universitate din România și vă spun, deci pentru un articol publicat într-o bază de date și nu neapărat să fie Web of Science sau Scopus, se acordă 200 de ore. Pentru un articol publicat într-o revistă care nu are bază de date, se acordă 100 de ori. Deci, până la urmă, se face o deosebire graduală. Se ia în considerație faptul deschiderea asta. Chiar dacă ai SEO sau dacă ai Hain Online și așa mai departe, oricum e recunoscut. Din propria experiență. Conform normelor, 70 de ori pentru un articol de ocoală de autor în Web of Science. Da. Concurent, da? Da, și vă mulțumesc. Vă doresc mult sănătate și... Da, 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 da. Deci, am înțeles. Eu n-am spus că revistele noastre nu sunt acreditate. Deci noi avem două reviste, una... Ele sunt acreditate. Una doar e acreditată, îmi cer scuză. Una e... Sperăm că o să fie acreditat. Deci revista Analele Științifice ale Academiei este acreditată la categoria B și sperăm că va fi acreditată și revista Legea și Viața, măcar la categoria C. Deci, doar una e acreditată acum, la moment. Da. Însă am accesat chiar recent o bază de date recunoscute de ANACEC și sperăm că o să acredităm și cea de-a doua revistă. Da, da, da. Cunosc foarte bine că și eu am acolo vreo câteva articole publicate. Și de asta vreau să știu cum să spun. Pentru ultimul articol foarte bun, am dat disponibil, dar lucruri care a scris despre actuală învățătură că se uite în Ucraina cu înțelepciunile de război, că o să fie legal de separatiști în Ucraina. Am avut o rezonanță. Doctorandul meu, Sorceanu Igor. Da, vă mulțumesc.